Donald Trump și Jerome Powell se contrează din nou. Pare că este inevitabil această ceartă dintre cei doi, care a luat deja amploarea cu câteva zile când Jerome Powell a zis că nu vrea să taie dobânda de referință și nu vede de ce să facă asta în ședința de pe 7 mai care urmează. Atât i-a trebuit. Auzind toate aceste lucruri pe care le-a zis Jerome Powell, Trump s-a supărat foarte, foarte puternic și a zis că vrea să-l dea afară. La bălăcării l-a făcut în toate felurile, a zis că trebuie să taie dobânda acum. Știm foarte bine că între cei doi este o luptă de când a venit Donald Trump președinte, de la începutul anului 2025. Ăsta era și planul lui Trump, să scadă dobânzile de referință, ceea ce pare că momentan nu poate să facă, având în vedere că Jerome Powell este în continuare șef la Rezerva Federală. Dar Trump are un plan, vrea să-l dea afară înainte de termenul fiind undeva în mai 2026, deci un an de zile de acum încolo îl vom avea pe Jerome Powell dacă Trump nu face un plan pentru a-l da afară înainte de termen, ceea ce a zis că ar vrea. Acum, presa desigur vehiculează un nou nume pentru Rezerva Federală, pentru șeful Rezervei Federale, despre care vom discuta și noi, să vedem care este urmașul lui Jerome Powell sau care ar putea fi urmașul lui Jerome Powell. Desigur, mă zic dacă toate astea sunt bune pentru piețe, deoarece ieri bursa americană a picat destul de puternic după ce s-a deschis, după sărbătorile pascale, desigur, în care sper că și voi v-ați relaxat alături de familie și de prieteni, da? Că mai aveți după perioadele astea destul de dificile din piețe, mai ales din 2025. V-am urat un Paște fericit, Hristos a înviat și sperăm ca lucrurile să arate mai bine de acum încolo pentru piețele financiare, dar desigur vom discuta impactul dacă cumva Trump va merge până la capăt și va da afară pe Jerome Powell, dar și ideea asta că Trump ar putea să-și pună luțul lui. Dacă țineți minte, noi pe live-uri, apropo o să avem live și mâine, vorbeam despre ideea asta că Trump o să-și pună luțul cum și-a pus Gigi Becali același lucru, un ajutor să zicem, în care să-l sune să-i spună lasă dobânda mai mică, ridică dobânda sau nu face absolut nimic, adică într-un fel la comandă. Vom ajunge în zona aia sau nu, care este impactul asupra pieței, vom discuta. Numele meu Daniel Niță, fac asta deja de prea mult timp, vreau să vă salut pe toți, bine ați venit aici, dacă sunteți oameni noi apăsați butonul de subscribe și desigur, dacă vă plac videourile astea mai scurte așa, nu este să apăsați și butonul de like, să o ducem în algoritm puternic. Începem în forță acum după ce am băgat ceva drob, ceva miel, ceva ouă de Paști, băgăm puternic acum să vedem ce se întâmplă cu cei doi. Hai să vedem aici, de unde a început totul. E bine, cum vă ziceam, tot a început de la conferința de presă a lui Jerome Powell. A zis că, domnule, eu nu vreau să tai momentan, n-am de ce să tai dobânda de referință în momentul de față. Trump, auzind asta, desigur, a venit și a zis Jerome Powell este întotdeauna prea târziu și întotdeauna greșește, adică prea târziu n-a tăiat dobânda de referință. De ce? Păi, dacă țineți minte în trecut, cine l-a numit pe Jerome Powell? Trump l-a numit în primul lui mandat. Deci în primul lui mandat, în 2016, când a câștigat și a pus șef la Rezerva Federală pe Jerome Powell, cu care s-a înțeles bine o perioadă, apoi cei doi s-au certat destul de mult. Știm foarte bine că Jerome Powell a tăiat dobânzile un pic cam târziu atunci în 2020, de-aia zice că este întotdeauna târziu, că le-a tăiat atunci din faptul că a venit COVID-ul și le-a tăiat la zero. Da, Trump ar fi vrut să le taie un pic mai devreme de când Trump a început să pună acele tarife pe care le pune și acum. Țineți minte că a pus aceleași tarife undeva în 2018, desigur cu un grad mai scăzut. A pus Chinei destul de multe tarife și atunci, dar și atunci voia ca Jerome Powell cumva să dea înapoi ceea ce a făcut-o un pic mai târziu decât s-ar fi așteptat el și de acolo a început toată cearta dintre cei doi. În 2020 l-a salvat pe Trump. Atunci țineți minte că a dus dobânzile la zero foarte, foarte rapid și a început acel QE, quantitative easing, pomparea de bani artificiali în economie, care desigur a ținut economia pe linia de plutire, dar a făcut și o inflație destul de mare câțiva ani mai târziu. Deci de aici a început treaba. Pe Jerome Powell a numit Donald Trump, nu cred că îl va mai numi, e destul de clar după ce a zis asta. Jerome Powell este întotdeauna prea târziu și întotdeauna greșește. Demiterea lui Powell nu poate veni destul de repede, adică vrea să dea afară mult mai repede decât mai 2026. Fed ar trebui să reducă de mult dobânzile. Acum, eu pot să fiu de acord
acord cu Donald Trump de data asta, deoarece cred că da. Cred că de data asta Jerome Powell joacă un joc politic, având în vedere că omul nu mai are nimic de pierdut în momentul de față. Știe că Trump nu o să-l mai nominalizeze odată pentru șef la Rezerva Federală și a zis dacă n-am nimic de pierdut, stau puternic aici și încerc să fac lucrurile cum cred eu, ok? Acum, privind toată situația geopolitică din momentul de față și economică, ai inflația destul de bine, destul de stabilă. Dacă ne uităm aici, Truflation, putem să ne uităm la acest indicator Truflation, 1,38, stă destul de jos. Acest Truflation îți arată inflația un pic adevărată și este un indicator și pentru CPI. Putem să vedem de aici de când Truflation a început să scadă și CPI-ul a început să scadă, deci analiștii spun că am putea vedea chiar sub 2% zona asta de inflație, cu toate că tarifele astea, că asta și zis Jerome Powell, că nu știe neapărat impactul lor și cât inflație va pune în economie. Eu am mai zis, probabil va fi tranzitorie, am mai zis și Jerome Powell în trecut, dar acum nu s-a așteptat la atât de mari tarife pe care le-a pus Trump, ok? Dar având în vedere că și piața muncii este bună, pot să fiu de acord cu Trump că da, ar trebui să taie, iar Donald Trump a mai fost de mulțumit de faptul că a tăiat, știți foarte bine, înainte de alegeri atunci a zis că a tăiat pentru ca Kamala Harris să câștige alegerile, ceea ce este adevărat. Cumva și Powell face un mic joc politic acum, dar da, din punctul meu de vedere, dacă vrei să fii înaintea trendului, ar trebui să începi să tai dinainte, nu să fii forțat, cum a fost Ben Bernanke în 2008 când au venit situația foarte, foarte negativă și Jerome Powell în 2020, știți foarte bine că a fost la fel de forțat să taie atunci cu COVID, da? Da, Ben Bernanke a venit într-o criză economică, Powell nu putea să vadă că vine COVID-ul, era prea greu pentru el. Ok, bun. Hai vedem ce am mai zis aici. Trump, vă pun și un video micuț cu el, imediat ne uităm. Oh, he'll leave. If I ask him to, he'll be out of there. But I don't think he's doing the job. He's too late, always too late, a little slow, and I'm not happy with him. I let him know it, and if I want him out, he'll be out of there real fast. Believe me. Bun, putem să vedem aici că Trump a zis că dacă îl vrea afară pe Jerome Powell va pleca. Dacă vreau eu, îl dau afară. Nu e chiar atât de ușor. Nu îl poate da afară. Îl poate da afară doar într-o situație în care Jerome Powell face ceva greșit legal sau nu mai poate, din motive medicale, să ducă această funcție mai departe. Dar nu e niciuna dintre cele două în momentul de față. Faptul că e în dezacord președintele Statelor Unite cu președintele Rezerve Federale, asta nu face caz pentru a-l putea să dea afară. Deci numai în cazul ăsta trebuie să găsească un motiv destul de întemeiat legal ca să poată să-l dea afară, ceea ce momentan nu poate. Deci nu poate. Dacă nu face nimic, Jerome Powell ieșit din spectrul legal, până în mai 2026 îl va avea pe Jerome Powell la Rezerva Federală. Desigur, poate să-l amenințe, poate să-l forțeze, poate, dar pare că momentan nu cedează, cum nu cedează nici Xi din China pe acest război de tarife, cel puțin momentan, nu cedează nici Jerome Powell aici. Deci da, nu poate să-l dea afară, numai dacă găsește anumite chichițe legale care sunt foarte complicate în momentul de față. Ok, bun, hai vedem ce am mai zis, că nu s-a oprit aici Donald Trump, a mai zis așa, singurul lucru la care e bun Powell e să scadă dobânzile, altceva n-avem nevoie de el. Cred că la un moment dat Powell va reduce dobânzile. Asta e destul de clar, nu? Trebuie să o facă. Powell va avea parte de multă presiune politică, adică din partea lui. Fed le datorează americanilor scăderea dobânzilor. Asta este clar, da, trebuie să o faci într-un fel, într-o balanță și cu inflația și cu piața muncii. Eu am mai zis, Jerome Powell nu reacționează neapărat că pică piețele financiare, și zis asta, nici măcar piața de obligațiuni, care a zis că erau niște hedge funduri cu prea mult leverage, ceea ce v-am zis și eu pe live-uri. El reacționează în momentul când urcă șomajul, ceea ce momentan șomajul nu a urcat, deoarece chiar atunci oamenii suferă foarte, foarte puternic. Deci până când nu vom da șomajul foarte sus, nu cred că îl vom clinti pe Jerome Powell să taie prea mult dobânzi, da? Vom vedea pe 7 mai. Bun, Powell e groaznic, zice aici Donald Trump. Trump spune că Rezerva Federală nu sunt niște oameni prea inteligenți. Trump, dobânzile ar trebui să fie deja scăzute, ceea ce nu neapărat ar trebui. Din mai, iunie, cel mai probabil ar trebui să încep să le scazi deja. Nu cred că Powell își face treaba.
Trump spune că președintele Rezervei Federale Powell va pleca dacă îi cere acesta. Și putem să vedem aici și pe Donald Trump și pe Jerome Powell. Acum, Trump mai e nemulțumit că și europenii și Lagarde scade dobânda de referință, iar Statele Unite nu face asta în momentul de față, au tăiat chiar de 6-7 ori, aduncând undeva la 2,25 în Uniunea Europeană dobânzile, în timp ce Statele Unite stau la 4,5 în momentul de față. Toate astea desigur au un impact și asupra DXY-ului, care arată cam așa, după ce s-a zvonit că ar vrea să-l dea afară și nu știu dacă Trump merge până la capăt sau nu, dolarul a picat foarte, foarte puternic și acum este undeva DXY-ul sub 100, indicele dolarului aici. Asta desigur favorizează aseturile de risc cum ar fi Bitcoin, dar favorizează și aurul care a făcut un all-time high și face all-time high peste all-time high. Dar și Bitcoin se ține bine pe perioadele astea față de cazurile din trecut în care erau dezechilibre majore și Bitcoin scădea foarte, foarte mult. Cumva de data asta Bitcoin stă acolo lângă aur, un fel aur digital adevărat. Da, putem să vedem că DXY din mandatul lui Trump și aici a făcut treaba, din 110, din zona asta de aici de 110, se tranzacționează momentan în 98 și lui îi place asta deoarece vrea să fie destul de competitiv pe partea de comerț și poți să faci asta când ai un dolar mai slab. Asta încearcă și chinezii, asta o să încerce și Uniunea Europeană, cu toate că momentan nu le este, euro este foarte, foarte sus în momentul de față, mai ales în paritate cu dolarul la 1,15, dacă vă vine să credeți. Da? Iar piețele, desigur, am văzut reacția ieri, S&P-ul și Nasdaq a căzut foarte, foarte puternic. Dacă mergem aici pe danielniță.ro și vă invit să faceți cont dacă n-aveți deja pe danielniță.ro și mergem la secțiunea acțiuni, putem să vedem aici S&P-ul minus 2,36, Nasdaq-ul minus 2,55 aici ieri. Deci cumva, din nou, piețele n-au reacționat destul de bine la acest lucru. Bun, acum, cine ar putea să fie următorul urmaș al lui Jerome Powell? Ei bine, ne-a zis un pic Donald Trump cine ar putea să fie și vă zic și vouă imediat. Este Kevin Warsh, 1995-2002, a lucrat la Morgan Stanley, deci din partea de bănci, un bancher. 2002-2006, asistent special al președintelui pentru politică economică, iar la Rezerva Federală, membru al Consiliului Guvernatorilor 2006-2011, a jucat un rol important în criza financiară din 2008 și a exprimat îngrijorarea cu privire la măsurile monetare extraordinare în timpul redresării. A fost foarte apropiat atunci de Ben Bernanke, iar el, domnul ăsta de aici, Kevin Warsh, a fost un liant între partea asta de Wall Street și partea asta guvernamentală, ceea ce l-a ajutat foarte, foarte mult pe Ben Bernanke, iar Ben Bernanke a zis despre el asta în 2008. A zis așa: tinerețea lui a generat unele critici, inclusiv din partea fostului vicepreședinte al Consiliului Preston Martin, însă abilitățile lui Kevin în politică și piețe, precum și numeroasele sale contacte de pe Wall Street, s-au dovedit a fi de neprețuit. Deci cumva vine din partea asta de Wall Street, cunoaște foarte, foarte mulți oameni de acolo, au lucrat și în partea bancară, deci știe foarte multe și plus este republican. Deci este perfect pentru Trump ca cumva să-l ghideze în zona în care vrea. Deci dacă e să o luăm așa, ăsta ar putea să fie următorul luțu. Acum, cum ar reacționa piețele? Piețele, dacă cumva se speculează și chiar vine Trump și zice ok, nu putem să-l dăm afară acum sau încercăm să-l dăm afară, dar cumva l-avem pe Kevin Warsh, care ăsta probabil o să fie un pic mai bun pe politica monetară, o să taie dobânzile foarte mult, o să treacă de la quantitative tightening, unde este în momentul de față, la easing, cumva o să introducă lichiditate în economie, că Trump are nevoie de asta. Numai faptul ăsta ar putea duce la lucruri bune pentru piețe, deoarece știm foarte bine că piețele reacționează înainte, adică nu așteaptă neapărat până în mai 2026 până când pleacă Jerome Powell. Dacă Jerome Powell rămâne încăpățânat, cu cât ne apropiem de finalul mandatului, cu atât piețele probabil vor aproxima că venim din nou în zona aia de quantitative easing. Acum, piețele poate să facă asta cu 6 luni înainte, cu 8 luni înainte, cu 3 luni înainte, asta rămâne de văzut și în momentul când se întâmplă QE, cumva să ai deja price și să vezi o corecție atunci în momentul ăla când se întâmplă sau când se întâmplă de dobânzi un pic mai mari. Asta rămâne de văzut, dar lucrurile oricum mai dau, vom reveni la partea de quantitative easing, adică la printări de bani și la încetarea acestui tightening, care desigur o să aducă un influx foarte, foarte bun pentru piețe și e foarte, foarte probabil, dacă nu până în vară, da, undeva spre toamnă cumva să vorbim despre noul șef de la Rezerva Federală și ce ar putea să facă el și atunci am putea vedea lucruri mai bune. Dar cum vedeți voi situația?
Lăsați un comentariu, mâine vom avea și live, aștept undeva după ora 19 să vedem tot ce s-a întâmplat până acum, ce se mai întâmplă cu piețele. Momentan, cripto un pic mai stabil decât bursa americană, care în continuare cu acest tarif al lui Trump nu stă excelent. Vom discuta mai mult mâine pe live și despre asta. Care este opinia voastră despre ce ați auzit până acum? Lăsați un comentariu, este foarte, foarte important. Numele meu Daniel Niță, dacă v-a plăcut butonul de like, îl găsiți în descriere, deci dacă vă uitați jos, nu cred că este mult pentru voi. Apăsați butonul de like și desigur dați share acestui video la prieteni pentru a afla ce se mai întâmplă în sfera asta economică și de duelul dintre cei doi magnifici pe care vedem aici, Donald Trump și Jerome Powell, care va decide dacă piața va urca sau va scădea în perioada viitoare, mai ales că ne apropiem ușor și de următoarea ședință Fed de pe 7 mai. Toate linkurile aveți în descriere, aveți danițe.ro, mergeți în secțiunea asta dashboard, că e foarte, foarte bună. Aici tot ce trebuie să faceți, să vă faceți cont. Aveți partea de cripto, aici aveți partea de acțiuni pe care v-am arătat-o mai devreme. Calendarul economic îl găsiți și pe el aici. Vă puteți face portofoliu aici, vă puteți spune ce criptomonede aveți, o să fie implementat și cel de acțiuni. Aveți partea de investitorii mari balene, ce dețin ei. Aveți și partea de consultanță, toate aici. Aveți și secțiunea de Patreon pentru content premium în descriere. Desigur și NordVPN aveți reducere de peste 70% la NordVPN și desigur aveți aici XV Exchange. Desigur dacă tranzacționați pe acțiune aveți eToro. Numele meu Daniel Niță, ne auzim în următorul. Stay safe, much love!